5 tehnici ca să cucerești orice băiaș și orice fată. 5 semne că e parașută, evita astfel de fete. Numărul 1, are OnlyFans. În toată lumea, parașuta arată la fel. Numai în România e puțin diferită. Dacă vrei să vezi cum arată parașuta românească... Efectiv, vrei să faci sex cu femei? Nu vorbi ca bărbatul ăsta. Sincer, ăsta e cel mai bun sfat pe care poți să-l dau. Vrei să faci sex cu vreo femeie în viața ta sau cu mai mult de 2 femei în viața ta? Nu vorbi ca băiatul ăsta. Doamne, parașutele la noi? Numai cu BMW-ul stau în gură parașutele, dracu, că noi le știm. Este genul de băiat care când, nu vreau să-l acuz, zic că tipologia lui de tip e genul ăla care la 19 ani era combinat cu o fată de 15 și zicea, las frate că eu cresc. Uite, e o lume liberă și fiecare face ce-și dorește și nu am nimic cu stimabilele domnișoare care își trăiesc viața la maxim, ba chiar cred că au și ele rolul lor în anumite situații. Dar pentru... A, e discursul lui George Bucnici. Stimabilele domnișoare, men, cât de supărat să fii. Iarăși, supărarea generală a băieților de pe internet din cauza faptului că gen 10 fete fac bani pe OnlyFans. Tu ca băiat, statistic vorbind, este imposibil să n-ai în jurul tău o femeie care a lucrat în industria videochatului. Fie că a lucrat ca model, fie că a lucrat undeva în industria videochatului. Statistic vorbind, este aproape imposibil să n-ai pe cineva în jurul tău care să fi lucrat în industria videochatului. Cumva, e funny că, pentru că toată asta cu videochatul era mult mai hidden, că nu făceai pentru români, făceai pentru străinătate. Cumva, băieții ăștia, acum și-au dat seama, când a apărut OnlyFans, că femeile românce lucrează în industria de sex work. Mie asta mi se pare cel mai funny. Cumva până acum au socializat și au vorbit și au avut iubite, știi, care au lucrat sau lucrează în industria videochatului, dar gen ieri, sau sex work-ului, dar gen ieri și au zis, bă, stai bă un pic, bă nene, ia stai bă frate, asta și arată țâțele pe... Ești mine așa cringe. Cu tine vreau ceva bun, vreau o femeie de calitate cu care să ai o relație serioasă, iar atunci când vine vreo parașută la tine, să fii ca tipul ăsta. Be gone, fuck! Astăzi vreau să vorbim... Be gone, fuck! Oh, sunt așa jenant. Vorbim despre 5 semne că o fată e de moravuri ușoare și asta înseamnă că ar trebui să o eviți. Hai să vedem despre ce e vorba. Primul semn este că se destrăbălează la petrecere. La orice petrecere e genul... Măi, e incel fest! Nu știam unde se adună inceli din România, am aflat acum pe acest canal. Se destrăbălează la... Hai să vedem ce înțelege el prin destrăbălare. Aș vrea să știu ce înțelegești prin femeie ușoară. Despre ce e vorba. Primul semn este că se destrăbălează la petrecere. La orice petrecere e genul ăla de fată care se îmbată, mai are puțin și se dezbracă și se sărută cu mai mult de jumătate din băieții de acolo. Și nu mamă, frate, dar eu fix pe aia le caut, cred că sunt beta. Nimic greșit să dansezi și să te săruți la un moment dat cu un băiat la o petrecere, dar nu cu toată sala. Așadar, dacă fata de... La ce petrecere a fost cu aia asta unde s-au sărută femei cu toată sala? La ce petrecere de swinger a fost și el nu înțelegea de ce toată lumea se pipiu, numai el nu se pipiu? Eu uite, ce interesant cum se pipiu. Interesant, da. Care îți place e genul ăsta de fată, nu vrei să ai sub nicio formă relație. Ah, da, foarte important, da. Când un bărbat face asta, e alfa. Știați chestia asta? Dacă un bărbat face exact același lucru, el e alfa. Al doilea semn este că se folosește de aspectul ei în exces. Când intri pe profilul ei de Instagram, o să vezi numai poze de la spate și dintr-un unghi de sus, așa, știi, să se vadă pectorali. Din nou, nu e nimic greșit dacă din când în când o fată... Păi dacă nu e nimic greșit, de ce... Își mai pune o poză de la spate. Este o poziție feminină, înțeleg. Dar devine penibil în momentul în care absolut fiecare poză este așa. E adevărat. Incel fest. Let's fucking go, baby. Incel fest. E o poziție feminină. Și a arătat corp. Nu orice, dar nu țâțe și corp pe internet. Cât de supărat să fii cu aia. Dar de fapt știi că nu e supărare. Cred că orice bărbat străit a trăit cumva, sau bie, cred că a trăit cumva sentimentul ăsta. E invidia și gelozia și neputința. Tu știi, ești 100% convins că nu o să faci niciodată nimic cu fata aia. Nici nu o să o ai de iubită, nici nu o să faci sex cu ea, nici nimic altceva de genul. That's what gets you. Că știi că niciodată nu o să poți să faci ceva cu femeia aia, așa că
exact ca vulpea care ne ajunge la struguri. Haide, mă, curva aia, mă, coaie! Zdreanța aia, mă, frate! Aia e barabantă și arată curul pe internet! Se genul de om care, gen, n-are nimic împotriva să se masturbeze la pozele alea, dar gen, nu, nu, e curvă! Și asta e, de fapt, sentimentul. Neputința și invidia, că nu o să ajungi niciodată să ai vreo șansă cu fata aia. Și the funniest shit este că nu o să ai niciodată vreo șansă cu fata aia pentru că gândești așa. That's the funniest shit. Pozele care îți dezvoltă imaginația o să primească întotdeauna mai multe like-uri pentru că sârnesc o parte primară în creierul băieților care le văd. Însă în moment... A făcut neurologia, omul meu. Să lași niște mister acolo. De să mă lași să-mi iau la labă din imaginație, nu din... Ce mister, măi, coaie, mă. Cauți la gândul tău o femeie care să fie la fel ca tine, insecure, preferabil mai insecure ca tine. Și nu e așa un trait al femeilor insecure în capul tău de prost, foarte important, în capul tău de prost, este ăla că nu se afișează cu țâțele goale pe internet. Cauți pe cineva care să fie și mai insecure ca tine. În momentul în care fata respectivă postează numai astfel de poze, transmite mesajul că numai asta are de oferit. Ori tu, ca băiat care cauți o relație serioasă cu o fată serioasă, realizezi că aspectul nu e cel mai important și nu va rezolva toate problemele. Al treilea semn este că se plictisește de relații foarte repede. Am ieșit odată cu o fată care mi-a spus exact asta, că a încercat cu mulți băieți, că se plictisește repede de ei și că îi schimbă ca pe șosete. Mi-am dat... Curva! Dacă nu ești atât de monogam încât să ai gen 3 relații toată viața ta, ești curvă. Nu știați? Ăsta e genul de băiat care crede că vaginul se lărgește dacă te pui mai mulți bărbați de multe ori, dar nu cu același bărbat de același număr de ori. Măi, insane. Absolut insane. Dar omul ăsta votează aur. I can see it. Și again, don't get me wrong. Nu este absolut nimic în neregulă. Că ești fan relații super lungi sau că scauți și partener sau o parteneră pe viață sau că vrei să te căsătorești la 15 ani sau whatever, mă, la 18 ani sau whatever. Like, it doesn't fucking matter. Nu despre asta e vorba. E vorba despre propagarea acestei mizerii ca o chestie general valabilă. Știi, ca 5 semne că e parașută, evită astfel de fete. That's the crazy part. E curvă dacă face poză la tâță. Haci. Uite, un bărbat adevărat. Cred că șmecheria e înțeleasă greșit, așa că am postat un video în care spun ce cred eu că face un om șmecher și ce nu. Cu mașina pe spate, că se știe că nu f*** dacă n-ai mașină. Un bărbat adevărat merge la sală, știați asta? Fără steroizi, oameni buni. It's the Lauren vibes for me. Are vibe de Lauren. E cu gen, vorbește cu statuia, gen, v-ați prins? Tu în ce ai vrea să vezi o femeie îmbrăcată? Lasă un comentariu mai jos, e pentru un video. Ah, păi cred că e pentru chiar video la care ne uităm. Să adopte stiluri diferite, elegantă, basic, de stradă. În bikini tanga, fanii lui, by the way. Vreau să o văd în bikini tanga. Geacă de piele, zgardă, blugi, bocanci, pachet complet. Jägeri! Aș vrea să o văd în ceva smart casual, pantofi stiletto cu blugi tip boyfriend și o maletă sus. Dacă este o tipologie a femeii elegante și atractive pentru bărbații de genul ăsta, asta e stiletto, blugi, tricou sau cămășuță albă băgat în pantalon, da, să se vadă forma, și ruj roșu, that's it. Da! Da, are poziție de... Da! Are poziție de pila, asta e... Da, ia uitați-vă la el, fătălău! Fătălău! Uitați-vă la fătălău! Screw bad girls, I like nice ones. Fătălău, pizda! Ok, outfit-urile tale casual și elegante îți mișto, dar fără supărare, asta e de tot căcatul. Ea susținea că toți băieții au ceva greșit, sunt niște porci și că nu mei... O mâncam, da, domne, hai să o zicem pe față. O mâncam, da. Uită să mai ai relație cu niciunul pentru că cel mai probabil a fost rănită în trecut de un băiat într-o relație. Și genul ăsta de fete care au fost rănite la un moment dat își creează ideea că toți băieții sunt niște porci, că nu mai merită să investești sentimente și că e mai bine să schimbi un băiat pe noapte. De asta n-ar trebui să înșeli sau cel puțin să... That's bad. Nu cumva să faci sex cu mai multe persoane în mai multe nopți. That's bad.
Nu încerci conștient să rănești pe cineva într-o relație, pentru că îi poți corupe, îi poți face să creadă că nu mai există oameni de calitate. Însă nu e de datoria ta să schimbi percepția unei fete dacă nu vrea să aibă percepția schimbată. Așa că mai bine nu te complici cu fetele care au ales calea destrăbălării. Al patrulea semn este că se dă la tine în timp ce e deja într-o relație. Nu cred că sunt foarte... Oh, nu! Wow, dar mulțumim pentru acest insight, omule! Eu personal n-am trecut cu inteligența emoțională de 13 ani și aveam nevoie să știu că dacă o fată este într-o relație monogamă și se dă la mine, that's a red flag. Mulțumim mult, omule! Foarte multe explicații necesare de dat aici, dar totuși sunt băieți care cred că dacă își înșeală iubitul pentru mine, sigur mă iubește și nu o să facă același lucru cu mine. Ba da, o să facă același lucru și cu tine. Și în final, al cincilea semn este că toți prietenii tăi au experiențe cu ea. Auzi un prieten că a fost la... Al cincilea semn este că ești cacoldul grupului, omule. Dar n-am mai văzut content atât de bun pe internetul român. De când l-am descoperit pe Lauren, holy shit, I love this. Omule, nu-ți lăsa toți prietenii să facă sex cu gagica ta. Sunt gay și am ieșit mai demult cu un tip care zicea că iese doar cu persoane care sunt clar mai neatractive decât el și mă încurajă și pe mine să fac la fel, ca să nu par superficial. Oh, that's harsh. Da, am ieșit cu tine pentru că, în mod evident, ești mai urât ca mine. Pare rău, omule. Auzi un prieten că a fost la o plimbare noaptea cu ea cu mașina, alt prieten că a petrecut clipe frumoase într-o baie dintr-un club cu ea, altul că a făcut nu știu ce. Atunci încep să-ți ridici anumite semne de întrebare, nu? Normal că nu o să crezi toate bârfele, dar dacă foarte mulți oameni, mai ales prietenii tăi, îți spun lucruri rele despre ea, s-ar putea să aibă dreptate. Cel mai bun lucru pe care poți să-l faci ca să te convingi singur este să ieși cu ea, să vorbești cu ea, să... Pe cât de la pariu că tipul ăsta crede că dacă o femeie e într-o relație cu el, nu mai are voie să aibă prieteni bărbați? Pe cât vrei să dăm la pariu că e de acord cu chestia asta? E, mi se pare funny că la finalul zilei, dacă e să deconstruiești toate ideile astea formulate așa frumos, e efectiv dogma creștină 1600. Femeia să stea acasă, să tacă din gură că dacă nu-și ia omorul și să-mi sugă piu când am eu chef în timp ce eu înșel cu altele. Efectiv, asta e efectiv dogma creștină 1600. Și eu sunt providerul și doar eu aduc bani în casă, că dacă aduce ea bani în casă, sunt insecure și nu mi se mai scoală pipiu. Să vezi cum se comportă. Dar dacă auzi numai lucruri rele despre ea, e bine ca măcar să le iei în considerare. Acestea au fost cele 5 semne care dau de înțeles că o fată e de moravuri ușoare. Se aplică și pentru băieți, dar vreau să fac un video separat pe... Ah, se aplică și pentru băieți? Ia să vedem video separat la băieți. 5 greșeli care te fac un simp! Oh my god, cum am... Vă zic eu cum am ajuns la omul ăsta. Vă zic eu, încercam să-mi dau seama cum am ajuns, cum am descoperit contentul ăsta de care nu știam că există. Și mi-am dat seama că am ajuns la el căutând pe YouTube bărbat Sigma. The funniest part este că el nu are în titluri Sigma, which makes me believe că și-a pus în tagurile alea oamenii care au căcaturi pe YouTube, știu. Că ai secțiunea aia de taguri ascunse, gen aia de meta, unde și-a pus acolo Sigma. Pentru că altfel nu-mi explică, ați văzut că era printre primele, pe prima pagină. 5 greșeli care te fac un simp, baby, let's go! În primul rând vreau să definez termenul de simp, pentru cei care nu știu ce înseamnă, deși mă îndoiesc pentru că... Măi, ăsta e un întrerupător, deci ăsta e tapetul și ăsta e un întrerupător pe care a pus butonul de YouTube, măi prieteni. Prima greșeală care te face un simp este că ești cățelușul fetelor. Mulți băieți fac greșeala asta de a deveni preșul unei fete, să lasă călcați în picioare și fac absolut tot ce spun. I mean, that's true, bă, cățelușul. Ești chelationul fetelor și tot ce vrea ea, crezând că astfel o impresionează. Să nu ai impresia că fata se va îndrăgosti automat de tine doar pentru că ești super drăguț cu ea. Nu așa funcționează. Ba din contră, să devii câinele ei și să urmezi orice comandă îți dă nu va face decât să se îndepărteze de tine. Pentru că fetele vor un băiat care știe să facă diferența între a fi folosit și a fi de folos. A fi folosit înseamnă că ea te folosește
folosește doar pentru propriul său interes. Fie că vrea să treacă peste o despărțire cu tine, fie că vrea să te folosească pentru că ai statut social și astfel îi va crește și ei statutul social. Iar a fi de folos înseamnă să o respecti, dar și ea să te respecte. Câinii latră ursul trece, frate. Bă, nu știu ce să zic, frate, că Offset din Migos pare că face destul de mult sex și el a zis la un moment dat: a doua greșeală care te face un disperat este că ai impresia că orice fată pe care o întâlnești e un înger. Uite, dacă ai impresia că toate fetele sunt niște zeițe, sunt o rasă superioară bărbaților, vreau să își ștergi imediat această idee din cap. Și nu spun asta ca să denigrezi fetele. Și fetele au același potențial de a fi oribile, la fel ca băieții. Și ele pot înșela, și ele te pot minți, și ele te pot folosi. Băieții... numai că ele fac OnlyFans. Asta e problema. Fără experiență, tind să se... a feminist king right here. Bă, frate, dacă ești feminist, de ce n-ai zis de la început, omule? Intimideze în preajma fetelor. Îți spun, nu mai tremura când te afli în preajma fetelor, mai ales în preajma ce... bun sfat, frate. Pentru un bărbat care tremură în fața fetelor, ăsta e un sfat bun. Bă, frate, nu mai tremura! Ce-i așa prost? Nu-ți mergi ție un pic mintea? Tremur ca prost, nu mai tremura, ce-i așa greu? Frumoase, care e adevărat, sunt mai intimidante, dar și ele sunt tot oameni. Și rahatul lor pute. Și că tot vorbim de fete frumoase... bă, poftim? Mi se pare ironic că a făcut gluma asta, pentru că chiar pare genul de tip care a aflat gena cu 3 ani că femeile se bășesc, se beșesc, se... wow, beșesc chiar de lenesc, nu mulțumesc. Ziceți-mi mie că ăsta e un om care dă limbi în pipiu. Stai bă cineva tupeu să-mi zică că ăsta e un om care dă limbi în pipiu. A treia greșeală este că ești drăguț cu o fată numai pentru că e frumoasă. Nu face fapte bune pentru o fată doar pentru că e frumoasă. În schimb, încearcă să faci fapte bune pentru toată lumea. Da, ești simp dacă dai limbi. Dacă faci sex oral, ești simp, se știe chestia asta. Rectific, pentru... dacă nu faci... dacă nu faci așa cu... dacă nu faci așa cu mâna când ți se face sex oral, ești simp. Pentru toată lumea care merită. Pentru că de multe ori, fetele frumoase se folosesc de această calitate ca să profite de tine, așa cum am vorbit înainte. Dar trebuie să te gândești că ea nu a făcut mare lucru pentru a avea trăsăturile acestea frumoase, atât la față cât și la corp. Nu e meritul ei că s-a născut cu ochi frumoși sau cu puțin mai multă grăsime pe fese. În schimb, încearcă să apreciezi la fete mai mult trăsăturile care sunt lucrate, adică felul în care vorbește, felul în care se îmbracă, cât de multe știe. Acum nu spun că nu trebuie să apreciezi frumusețea unei fete, dar nu lăsa ca acesta să fie singurul lucru pentru care o placi. A patra greșeală... fese. Fese. Dacă se năștea în America, asta era genul de tip care le zicea la femei femoids, în loc de women. Femoids. Știți că așa vorbesc toți conservatorii, toți funny Jordan Peterson se referă la femei, în loc de women zic females, că e mai științific. I'm not a simp. I'm talking about girls in a scientific way. Females. La care te face un disperat este că îi dai mesaje prea des. Asta e o greșeală pe care mulți băieți o fac când vorbesc prima dată cu o fată. Dacă nici măcar nu v-ați văzut încă, las-o mai ușor. Știu că tu vrei să meargă cât mai repede, să-i dai mesaj, să ieșiți, după care să fiți împreună și așa mai departe. Fiți atenți că vă rezum acest video într-o singură frază și e un citat de tip de-ăla, știi, să-mi pui fața și să pui citatul lângă. Nu, de fapt, să-mi pui mie fața, să pui fața unui Peaky Blinder, să pui fața unui Peaky Blinder și să pui citatul ăsta lângă și sună cam așa: nu pune pe nimeni pe un piedestal pentru că o să-i obligi întotdeauna să se uite la tine de sus. Boom! Easy! Easy, baby! Conte motivațional! Let's fucking go! Da, adică I believe in it, adică mi se pare că a zis-o și el în terminologia lui inseliană. Adică asta încerca să zică în cele 5 greșeli care te fac un simp. Hai să vedem ce mai are, du, I love this guy. Câștigă orice bătaie cu schema asta secretă. 5 trucuri ca să fii mai înalt. Doamne, mă, e incel fest, prieten. Mă, e incel fest. Azi care e adevărul cu bărbații înalți și scunzi. Omul mare cu p***a mică, omul mic cu p***a mare, se știe.